face într-o casă să obții loc pentru scara interioară către pod, dacă nu o ai, și cum poți folosi spațiul unde traversează scara interioară, astfel încât să mai obții o altă funcțiune. Ei bine, am să vă arăt acum și încep direct de la prima modificare, și anume golul de ușă. Inițial aici exista o ușă, dormitorul prefigurat aici inițial era foarte mic și noi a trebuit să gândim în primul și în primul rând locul pentru scara interioară care să ducă către pod. Inițial, proprietarii au formulat că poate ar fi bine ca aici, în acest spațiu, să existe camera unuia dintre copii. Mie nu mi s-a părut corect ca într-o zonă de trecere să existe și o cameră de copil, pentru că el ar putea fi, nu-i așa, incomodat, și atunci s-a conturat mai degrabă ideea de spațiu de studiu. Iar provocările au fost așa: odată golul de ușă, a doua oară faptul că aici aveam deja o fereastră care nu ne permitea să configurăm alt tip de scară, pentru că parapetul e clasic. Aveam inițial și calorifer, pentru care s-a renunțat și s-a optat pentru încălzirea în pardoseală, și mai aveam niște probleme de la planșeu și o grindă în spate care cobora mai mult puțin decât planșeul, dar nu cu foarte mult, și atunci totul a fost camuflat în mobilier. Deci, practic, ce am făcut? Am împărțit camera pe din două. Scara deasupra golului de ușă traversează și în partea opusă zona de birou. De ce? Peretele cu ușa, cu intrarea, este practic mult mai scurt față de celălalt perete, deci organizarea a putut să fie altfel făcută. Și aici, în fața scării, există suficient loc, ba chiar prin coordonarea acestui mobilier care ordonează vizual spațiu, s-au creat și alte zone pentru copii, deci loc de studiu, dar și de joacă. De aceea am venit cu partea asta de oglinzi. Copiii învață foarte multe despre mimica lor și se distrează dacă au suprafețe mari de oglindă, dar am adus și o infuzie de plante prin prezența lichenilor, plante care nu sunt greu de întreținut. În plus, am prevăzut și o zonă de riflaje care au rol fonoabsorbant, pentru că aceste spații care comunică între ele au o rezonanță de la hol, de la mansarda de sus, dar birourile au putut fi foarte frumos grupate, unul în fața celuilalt. Aici este o aplică de perete care funcționează foarte bine în loc de lămpi, ca să nu mai ocupăm spațiu. Ele pot fi reglate și în lateral, dar și sus și jos. E bine să ținem cont de detaliile acestea. După care există suficient spațiu de depozitare, doar că fiind pe verticală și bine amplasat în relație cu jocul acesta de riflaje și de licheni, totul pare mult mai viu, dar totodată și ordonat, e chiar pentru studiu. Deci, dacă vă confruntați cu dilema cum să faceți o zonă de trecere către pod, respectiv cum să configurați o scară interioară, cu siguranță acest material video, această soluție o să vă inspire. Majoritatea oamenilor nu se gândesc să treacă cu scara metalică deasupra golului de ușă, ci totdeauna se gândesc în altă parte. Dar când ai o fereastră și un gol de ușă situate nu tocmai favorabil pentru o scară interioară, soluția asta poate fi bună.
Și ce mai vreau să subliniez este că în spații de genul acesta, care sunt de trecere, e mai în regulă să gândiți funcțiuni precum biroul, unde nu se stă toată ziua, ci se stă o perioadă din zi, deci nu este incomod. Versus o cameră de copil sau chiar depozitare care nu e tocmai eficientă când nu ai adâncime suficientă. Așa că eu mă bucur că familia care folosește acum acest spațiu este foarte împlinită, se simt foarte bine și știu că sunteți curioși unde duce și scara interioară, dar asta o să o descoperiți în episodul următor.